Frați iubiți, ne-am adunat în locul acesta unde care ne punem toate dorințele noastre, ne deschidem inimile înaintea lui Dumnezeu. Aș dori ca toată biserica în această seară să fim silențioși, să fim atenți la Cuvântul lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu în vremea aceasta vrea să ne vorbească. Înainte de toate, mulțumim lui Dumnezeu pentru voi și pentru frații care s-au deplasat atâția kilometri ca să ne slujească. Pentru că știm cu toții, pe calea lui Dumnezeu nu sunt numai trandafiri, sunt și valuri, sunt și lupte. Și ne uităm la frații noștri, la fratele păstori de atâția ani, de când a cunoscut pe Domnul Iisus Hristos și frații care slujesc lui Dumnezeu și au mulți ani pe calea aceasta, credem cu toți că nu au fost numai bucurii în viața lor, au fost și valuri. Au avut și necazuri. Dar știm că atunci când este Domnul Iisus Hristos cu noi, suntem biruitori. Și mulțumim Dumnezeu în prezent că suntem cu toți adunați aici în locul acesta. Așa cum s-a citit de la Psalmul 133. Ce dulce și ce plăcut este să lucrească frații împreună. Și doresc ca Bunul Dumnezeu să ne țină în aceeași unitate, în aceeași bunătate și dragoste. Pentru că aceste lucruri îi place lui Dumnezeu. S-a vorbit din Psalmul 32. Și ne arată pe fiecare în psalmul acesta, pentru că toți, așa cum ne numește Sfânta Scriptură, că dacă zice că nu avem păcat, spune, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în noi. Dar ce trebuie să facem atunci când greșim? Atunci când nu cunoaștem pe Dumnezeu sau când nu ne-a ajuns cuvântul lui Dumnezeu la ureche. Dar am auzit că cetatea aceasta este un locaș. Aici unde se prezintă puterea Duhului Sfânt. Aici unde ne viorează inimile. Toți care intrăm pe ușa aceasta triști, plecăm de aici cu inima încărcată și plină de bucurie. Pentru că Dumnezeu nostru ne poartă de grijă și El este cu noi. Dar nu trebuie să ne descurajăm și nu trebuie să ne pierdem nădejdea, pentru că Domnul Iisus Hristos ne-a spus. Vin momente grele în viața noastră, dar trebuie să cerem de la Dumnezeu nostru și să punem înaintea Lui, pentru că cu El suntem biruitori. El este cu noi. Și spun în această seară, te rog, Doamne, Dumnezeule, ochii tăi să fie deschiși și urechile să-ți fie cu luarea minte la rugăciunea făcută în locul acesta. Rog pe Dumnezeu ca cântările care se vor aduce înaintea Lui, cu toată inima noastră care îl deschidem înaintea Împăratului nostru, să lasă ungere peste cuvânt. Și orice cuvânt care va pleca din locul acesta și se va rosti, să pătrundă în orice inimă, să rădăcineze cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că avem nevoie de Dumnezeu. Chiar dacă greșim, chiar dacă am păcătuit și ne simțim descurajați în această seară, este un mijlocitor, Domnul Iisus Hristos, care mijlocește pentru noi. Și nu este târziu. Trebuie să-i spunem lui toată problema și durerea noastră. Atunci când te descurajezi, atunci când nu mai ai putere, simți că ceva în sufletul tău este un gol care nu mai ai putere să te rogi. Nu mai ai putere să lauzi pe Dumnezeu. Nu mai ai putere în rugăciune. Pentru că te-ai descurajat. Și vedem că ne spune Sfânta Scriptură în Psalmul 32 că și David era un om al lui Dumnezeu. Dumnezeu vorbea cu David. Și vedem că a săvârșit un păcat. A făcut un lucru care nu le-a plăcut înaintea lui Dumnezeu. Care Dumnezeu lupta cu el și lucra cu el. Și l-a pus înainte. Un om, ca să ajungă de vază înaintea lui Dumnezeu, trebuie să treacă prin probleme, prin necazuri. Și vedem că acest David, un om care era un păstor de oi, un om care nu avea un nume, în care a ajuns să ajungă faima lui în toate popoarele și toate neamurile, cât de mult a investit Dumnezeu în el, cât de mult a pus Dumnezeu bunătate și dragoste în el și putere, pentru că a avut preț înaintea lui Dumnezeu. Vreau să vă spun să nu vă descurajați. Cei care ne-am descurajat, cei care nu mai simțim bucuria aceea, cei care nu mai simțim aceea apropiere a lui Dumnezeu în inimile noastre, trebuie să strigăm. Trebuie să nu rămânem acolo unde am rămas. Trebuie să nu ne descurajăm, să cerem prezența lui Dumnezeu. Așa cum David a crezut că el este bine unde este. Și când a făcut, a săvârșit acel păcat, spune că un timp, foarte mult timp, aproape un an, nu a mărturisit lui Dumnezeu. Dar câtă vreme n-a mărturisit lui Dumnezeu cuvintele acestea, păcatul care l-a avut, el spunea că e bine, a început să nu mai simtă bucuria în inima lui.
a simțit tristețea, nu mai putea să cânte lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu se îndepărtase de el. Nu pentru că Dumnezeu a vrut, ci pentru păcatul care el și l-a pus înainte, că păcatul spune că punem un zid de despărțire între noi. Și nu s-a mai rugat lui Dumnezeu. Și David, în care a stat în locul acela, spune că n-a rămas singur. Dumnezeu i-a trimis o voce, l-a trimis pe prorocul Natan, să-i spună să trezească. În care vedem că atunci când și-a venit în fire și s-a găsit unde este, spune cuvântul lui Dumnezeu că s-a pus înaintea lui Dumnezeu. Și a început să-și ceară iertare de la Dumnezeu. A început să se pună înaintea lui Dumnezeu și să spună. În Psalmul 52, în care 51, în care ne spune: ai milă de mine, Dumnezeule, în bunătatea ta după îndurarea ta cea mare. Șterge fără dălecile mele. Spală-mă cu desăvârșire și de nelegiuirea mea și curăță-mă de păcatul meu. Vii înaintea lui Dumnezeu și spui aceste cuvinte minunate, că spune că Dumnezeu e plin de milă și de îndurare. Și dacă îi spui aceste cuvinte minunate cu lacrimi și îți deschizi inima ta din tot sufletul tău și îl pui înaintea lui Dumnezeu, știm că Dumnezeu are putere să curețe. Știm că Dumnezeu are putere să elibereze, să rupe orice lanț al fără de lege. Pentru că spune că îmi cunosc bine fără de legile și am păcătuit, mereu necurmat înaintea ta, împotriva ta, numai împotriva ta am păcătuit. Frați și surori, cât am spus în seara aceasta, Doamne, am păcătuit numai împotriva și împotriva ta. Ai milă de mine, Doamne, am spus vreunul în această seară, să aibă milă Dumnezeu de noi. Trebuie să înmoim inima lui Dumnezeu. Dar știți cum înmoim inima lui Dumnezeu? Să ne rugăm neîncetat lui Dumnezeu. Să deschidem privirea lui Dumnezeu spre noi, să ne privească de la înălțimea cerului. Și să ne aducă aceea bucurie. Pentru că spune psalmistul David: da, tu cer ca adevărul să fie în adâncul inimii. Fă să pătrundă înțelepciunea în interiorul meu. Dacă adevărul este în inima noastră, ne va călăuzi înțelepciunea, binecuvântat să fie Dumnezeu. Este Iisus, adevărul este Iisus Hristos. Înțelepciunea este Iisus Hristos, Cel care ne călăuzește. Și atunci spune David: întoarceți privirea de la păcatele mele și șterge toate nelegiuirile mele. Și în această seară, în rugăciunea aceasta care m-a înălțat către cer, să spunem: zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule. Pune în mine un duh nou și statornic. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt, binecuvântat să fie Dumnezeu. Știți ce spune în cuvântul lui Dumnezeu în Ezechiel 36:26? Spune cuvântul lui Dumnezeu: vă voi da o inimă nouă și voi pune în voi un duh nou. Voi scoate din trupul vostru inima de piatră și vă voi da o inimă de carne. Doamne ajută! În această seară, ca Dumnezeu să sfărâme piatra inimii noastre, să fie o inimă de carne, o inimă sensibilă, în care cuvântul lui Dumnezeu să înrădăcineze în viața noastră, să lucreze în viața noastră. Pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu: cine își ascunde fără de legile, nu propășește, dar cine le mărturisește, să se lase să capete îndurare. În această seară suntem în prezența lui Dumnezeu. Așa cum am spus mai înainte, vom trece biruitor prin orice încercare, prin orice problemă, dar să punem pe Dumnezeu înaintea noastră. Ceea ce vom cere călăuzire, să cerem prin puterea lui Dumnezeu. Ca Duhul lui Dumnezeu să ne conducă în adevărul Lui. Ca Duhul lui Dumnezeu să locuiască în inimile noastre. Ca aceste lucruri vrea Dumnezeu de la noi. Pentru că știm cu toții că păcatul ne îndepărtează întotdeauna să ne întâlnim cu Iisus. Dacă ne descurajăm, nu mai avem la casa lui Dumnezeu. Dar dacă ne întărim și lăudăm pe Domnul și ne bucurăm, suntem prezenți în locul lui Dumnezeu aici, unde se prezintă El, binecuvântat să fie numele Domnului. Știm că păcatul ne urbește și nu mai vedem bunătatea lui Dumnezeu, binecuvântat să fie El. Păcatul ne duce la moarte, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu, căci plata păcatului este moartea. Așa cum David n-a mai simțit, spunea că simte că oasele îi se topesc. Spune cuvântul lui Dumnezeu. Spune că zi și noapte mi se usca vlaga cum se usucă pământul de seceta verii. Pentru că nu mai era prezent Dumnezeu acolo. Până i-a trimis pe prorocul Naaman să-i spună ce a făcut. Și atunci s-a declarat înaintea lui Dumnezeu, ca să-i dea o inimă de carne, să-i dea o bucurie, să-i dea un duh statornic.
așa cum cerem și noi în această seară prezența lui Dumnezeu. V-aș ruga să vă ridicați pe picioare și ca să cerem în această seară călăuzire de la Dumnezeu.